De ce libertate de exprimare? Este chiar așa important acest drept sau este un moft pe care vrem neapărat să-l avem? Eu am crescut într-o perioadă comunistă, în care părinții îmi spuneau dimineața: ai grijă ce vorbești, unde vorbești și cum vorbești. Avem cele două modele, modelul american și modelul european. În America, dacă ești într-un spațiu aglomerat, într-un spațiu public și strigi bombă și are loc o ambuscadă și rezultă victime, nimeni nu-ți face nimic, pentru că în baza principiului libertății de exprimare poți să spui orice. În Europa lucrul ăsta nu este posibil. Dar ceea ce își face simțită prezența tot mai mult este această atitudine subiectivă bazată pe cum mă simt. Eu sunt în centrul. A impune o anumită exprimare și un anumit limbaj, limbajul acela specific are în spate o ideologie și prin impunerea limbajului tacit, așa cum spuneai, foarte elegant și finuț, se impune de fapt și ideologia respectivă și odată ce devine un lucru general acceptat, nu vorbim, exact cum spuneai la început, nu vorbim despre religios în public, devine o chestiune atât de acceptată încât se mai poate face încă un pas în aceeași direcție de a mai impune și altceva ideologic, lucrurile sunt deja scăpate de sub control, iar vocile creștine pe nicăieri făcute publice, nimeni nu zice nimic, tăcem din gură, punem capul în pământ și ne vedem de treabă, s-ar putea ca mai devreme sau mai târziu să avem cu adevărat toate libertățile restrânse. Și anume ideea că despre religie nu vorbim decât în spațiul intim, privat. Da. Nuditatea și sexualitatea peste tot sunt publice, religia însă numai acasă sau între pereții bisericii. De unde această idee? Nu mai predicăm adevărul așa cum este, ci doar ceea ce este acceptabil, ce se acomodează cu lumea. Fiind cenzurată, ți este scoasă din spațiul public, nu mai ai acces la ea și ești obligat să trăiești într-o bulă, încet ți se formează o bulă ideologică în care ești așezat și doar de acolo să te hrănești, doar cu acele gânduri care sunt politic corect și în trend acceptate și cam asta este direcția în care ne îndreptăm. Interesant, nu poți spune orice, oricând, oricui, oricum, ci sunt niște principii. Unu, respect față de celălalt. Chiar și un prost ar pica de înțelept dacă și-ar ține gura, dar mai bine ții gura decât să spui prostii. Bine ați venit încă o dată, dragi ascultători, la canalul nostru Vertical. În dezbaterea de astăzi vom vorbi despre libertatea de exprimare. În democrațiile liberale, acest principiu este un drept fundamental. Însă se ridică întrebarea cât de liberi mai suntem să ne exprimăm în momentul în care anumite tendințe ideologice începe să restrângă acest drept pe care îl avem. Alături de mine este Claudiu Gorbănescu și Cornel Roman. Vom discuta împreună acest subiect astăzi și vom pleca de la un caz concret. În 2016, Canada a adoptat legea C16, care introduce termenii identitate de gen și expresie de gen în codul drepturilor omului și în codul penal. Scopul declarat al legii era protejarea persoanelor transgender de discriminare. Însă, interpretările legii au sugerat că refuzul de a folosi pronumele preferate ale unei persoane ar putea fi considerat discriminare și deci chiar un discurs al urii. În acest context, Jordan Peterson, profesor de psihologie la Universitatea din Toronto, a făcut publică opoziția sa față de ceea ce el a numit impunerea prin lege a unui limbaj ideologic. Spunea că nu are o problemă să folosească anumite pronume din politețe, dar că respinge ideea de a fi obligat prin lege să o facă. Această poziție i-a atras un val masiv de critici,
a fost acuzat de transfobie, a fost boicotat în spațiul academic și mediatic, iar ulterior a devenit subiectul unei anchete din partea Colegiului Psihologilor din Ontario, care i-a cerut să urmeze un program de reeducare pentru comunicarea în spațiu public. Pearson a refuzat, spunând că este vorba de o formă de intimidare și cenzură. În același timp a devenit un simbol al libertății de exprimare pentru mulți. Cazul acesta, și nu este singurul, ne obligă să reflectăm asupra acestei teme a libertății de exprimare. Și aș vrea deja să pun pe masă primele întrebări de la care să pornim discuția noastră. Când se termină protejarea drepturilor și începe impunerea ideologică? Prima întrebare. O altă întrebare, este libertatea de exprimare un drept absolut sau un privilegiu condiționat? Și ce riscăm să pierdem dacă nu putem spune ceea ce gândim, chiar și atunci când poate că opinia noastră este greșită? Așadar, dragilor, de ce libertate de exprimare? Este chiar așa important acest drept sau este un moft pe care vrem neapărat să-l avem? Aș zice că e mai întâi un drept. Este un drept consfințit prin lege. Este și o datorie să luptăm pentru această libertate de exprimare. A fost consfințit, dacă vreți, încă din Magna Carta, 1215. A fost reluat în diferite forme la Revoluția franceză, în Constituția americană și așa mai departe, în Constituțiile actuale. Dar nu vreau să mă refer la dimensiunea juridică, ci faptul că dacă nu ești atent la nevoia de exprimare, ajungi să fii dus de curent. Eu am crescut într-o perioadă comunistă, în care părinții îmi spuneau dimineața: ai grijă ce vorbești, unde vorbești și cum vorbești. Glume de o anumită turnură care aducea atingere președintelui statului cel mai iubit dintre cei mai iubiți, partidului, aveau să fie pedepsite cumplit. Exemplul pe care mi-l dădeau părinții, nu știu cât e de adevărat, însă se spunea atunci că un actor celebru, îndrăgit la vremea aceea, Hamza Pelea, în glumele lui avea o poveste despre leana lui Zăpăcitul din capul satului și într-o întâlnire publică a scăpat și a spus: leana lui Zăpăcitul din capul statului. Câteva luni mai târziu avea să se audă că a murit de cancer. Acum nu știu cât e de adevărat povestea, însă părinții mi-o povesteau cu atenționare. Ai grijă ce vorbești, ai grijă cum vorbești. Cu alte cuvinte, contextul, curentul ideologic determina la un moment dat conformismul. Nu aveai dreptul să spui opinia ta, nu aveai dreptul să-ți exprimi spiritul critic, că nu ești de acord cu ceea ce se vehiculează, ci trebuia să te conformezi. Altfel, erai exclus, erai marginalizat, apropo de personajul la care ai făcut trimitere, exclus din spațiul academic pentru că nu s-a conformat, pentru că nu s-a aliniat curentului de gândire. Astfel că a vorbi despre libertatea de exprimare și a milita pentru ea este nu doar un drept, e o misiune. Și nu se vorbea în vremea aia și de întâlniri de reeducare, tot în aceeași direcție ca cel de aici? Pentru mine, dintr-o dată, a prins beculețul ăsta. Ce facem? Ne întoarcem în comunism, noi care suntem aproape de perioada aia? Pentru noi imediat se aprinde genul ăsta de reactivare. Pentru ei, probabil, neavând niciodată Canada fiind o țară liberă de ani de zile, chestiunea asta nu aprinde atât de mult o anumită aversitate împotriva. Nu, pentru că lucrurile, după cum observați, merg discret
Și nu sunt legi care să-ți obstrucționeze libertatea de exprimare, legi clare, care se aplice în mod direct și brutal. Am să vă dau exemplu unei perversiuni ideologice care s-a înfiripat în mentalul colectiv. Și anume ideea că despre religie nu vorbim decât în spațiul intim, privat. Da. Nuditatea și sexualitatea Peste tot sunt publice, religia însă numai acasă sau între pereții bisericii. De unde această idee? Pentru că pe mine părinții m-au învățat altceva. Când era vorba de nuditate și sexualitate, asta era domeniul privat care trebuia păstrat între pereții casei, da? Nu ieșeai pe stradă în pielea goală, iar biserica era construită în mijlocul satului, în mijlocul localității, ca să poată fi văzută de toată lumea. Dar s-a tot promovat această idee că nu vorbim despre religie, nu ne facem cunoscute opțiunile religioase, nu ne afișăm cu simboluri religioase, pentru că lucrul ăsta ține de privat. E o formă de obstrucționare a libertății de exprimare și o formă de cenzură până la urmă, nu legalizată, nu legiferată, dar fără să mai gândești, dar la un moment dat mi-am dat seama că nici nu îmi puneam problema asta. De unde vine această idee și de ce? Cine a zis că religia trebuie să se transforme într-un tabu despre care nu ai voie să vorbești public și trebuie să o ții doar în intimitatea casei? În anumite cercuri așa este înțeleasă de fapt laicitatea. În spațiu public să nu îți exprimi niciodată convingerea religioasă, pentru că este cumva interpretată ca prozelitism. Și atunci încet chestiunea asta a intrat în numele laicității, a intrat un fel de cenzură a tot ce înseamnă religios, a orice discuție religioasă, a orice perspectivă religioasă asupra lucrurilor. În spațiul, în spațiul românesc, noțiunea asta a fost promovată și de bisericile majoritare care doreau să aducă la tăcere vocile minoritare, bisericilor minoritare care încercau să exprime într-un fel sau într-altul. Acuzau de prozelitism orice act și orice misiune pe care o făceau. De aceea avem mai multe curente. Unul este secularismul, laicitatea, bisericile majoritare care doreau să controleze spațiul public și asistăm în spațiul românesc la așa ceva, o astfel de cenzură. Interesant este că normele se schimbă foarte repede, aproape fără să ne dăm seama și astăzi sub influența noilor tehnologii sau mai bine zis grupurile social media. În spațiul acesta ușor primești hate, ușor ești marginalizat, ușor ești categorisit într-un anume fel, ești marginalizat dacă nu te conformezi unui trend ideologic. Libertatea de exprimare. A existat vreodată libertate absolută în acest domeniu? Cum vedeți, că atunci când zicem libertate de exprimare, o vedeți ca fiind o libertate de a spune absolut orice, indiferent cât de violent ar fi mesajul, indiferent cât de jignitor, injurios ar fi mesajul, sau are și libertatea asta o anumită limită normală? Din punct de vedere legal, avem cele două modele, modelul american și modelul european. În America, dacă ești într-un spațiu aglomerat, într-un spațiu public și strigi bombă și are loc o ambuscadă și rezultă victime, nimeni nu-ți face nimic, pentru că în baza principiului libertății de exprimare poți să spui orice. În Europa lucrul ăsta nu este posibil. În Europa imediat vei fi dus la secția de poliție, iar dacă au loc, sunt victime, sunt urmări grave, atunci riști pușcărie. Nu poți să... Sunt două modele diferite. Acum, în lumina întrebării tale, care e cel mai bun? Poți să spui într-adevăr orice, indiferent de consecințe, sau e mai potrivit modelul european? După cum bine știți, în Europa sunt multe lucruri pe care n-ai voie să le afirmi sau n-ai voie să le infirmi, cum sunt Holocaustul sau genocidul armenilor. Sunt lucruri pe care
negarea lor se pedepsește cu pușcărie, cu închisoare. Lucru inimaginabil pe continentul american. Citeam într-o zi că la un moment dat niște musulmani au făcut radicalizați, au avut un atentat și au omorât pe cineva în Suedia și un prieten al victimei s-a supărat foarte tare, s-a dus într-un loc public, a luat Coranul și l-a ars. Și pur și simplu statul l-a dat în judecată și a trebuit să plătească niște consecințe pentru gestul ăsta. Și el nu-și putea explica cum adică prietenul meu a fost omorât, iar eu când îmi exprim felul ăsta nu fac nimic, nu atentez la viața cuiva, tot eu sunt cel sancționat. Cum vedeți granița, limitele, până unde merge libertatea asta? Vreau doar un lucru să amintesc apropo de cât putem să ne exprimăm, cât de mare este deschiderea libertății de exprimare, deși e un vis al omului să fie liber, să spună. Interesant, nu poți spune orice, oricând, oricui, oricum, ci sunt niște principii. Unu, respect față de celălalt, pace, adică nu poți spune și ei chiar interzis prin lege, nu poți spune orice incitând la ură. Dacă vreți, sau să nu respecti anumite norme, așa cum ai spus legat de Holocaust și altele. Chiar și în Grecia antică, când s-a promovat, era locul unde avea loc dezbaterea. Ce frumos! Oamenii spuneau ideile, un loc de creștere. Chiar și acolo erau limite. Nu aveai voie să ofensezi zeii. Socrate avea să plătească lucrul ăsta în creuzetul democrației. Trebuie să spunem că libertatea de exprimare este frumoasă, este adorabilă, este un drept, dar are și niște limite. Limitele libertății se sfârșesc acolo unde e o exprimare plastică, acolo unde începe nasul celuilalt. Cu alte cuvinte, libertatea ta de exprimare nu trebuie să aducă atingere libertății celuilalt. Sunt câteva principii: respect față de celălalt, pace. Cu alte cuvinte, dacă ai libertate de a spune, nu înseamnă că poți să manipulezi, poți să minți. Ok, ești liber să vorbești, dar nu să promovezi minciuna. Ești liber să vorbești, dar fără să jignești, fără să aduci atingere celuilalt. Și dacă celălalt se simte jignit aici este de o o problemă opinie pertinentă. Este o problemă aici. Avem nevoie să facem diferență între idee și persoană, între emoție și problematică. Una, ai spus foarte frumos, se simte. Adică poți să spui adevărul în dragoste. Poți vorbi despre lucruri sensibile, dar cu respect, având în atenție demnitatea celuilalt, păstrând un spirit al păcii și al demnității. Poți să spui și lucrurile sensibile și nu că poți, e și misiune de a spune adevărul așa cum este în spirit al păcii. Ceea ce simt eu, ceea ce văd eu în societatea noastră este că unii oameni au devenit atât de sensibili încât opinia ta, perspectiva ta teologică, pentru că noi suntem teologi, da? Perspectiva ta teologică de ani de zile, de secole foarte bine stabilită, exprimând-o astăzi, pe unii îi deranjează și ei au pretenția așa: libertatea ta ca teolog de exprimare trebuie să fie limitată pentru că mă lezează pe mine. Exact. O libertate pe care am avut-o secole întregi. Și dintr-o dată trebuie să mă simt foarte restrâns, să calc pe vârfuri ca nu cumva să deranjez pe cineva cu credințele mele. Bineînțeles, ținând cont de principiile de care spuneați, cu dragoste, fără să mă refer personal la cineva, vorbesc generic de credințele mele, de convingerile mele
și nu mi le mai pot exprima datorită acestui lucru. Domnule, se simte lezat. Unde este granița și cine o pune? E chiar, imediat, e chiar cazul prezentat mai devreme. Exact. Cu profesorul care a spus, îi respect pe oameni, de orice gen, nu e nicio problemă. Eu am ceva împotriva faptului că mă obligi să vorbesc doar așa cum eu oricum vorbesc frumos, dar nu accept să mă obligi la un anume comportament, la un anume vocabular, doar că s-ar simți cineva lezat. Cu alte cuvinte, libertatea de exprimare nu este doar despre a vorbi liber ce vrei, ci și despre a-ți asuma responsabilitatea. Dacă ai libertate, atunci ai libertatea să construiești ziditor relații, punți, să zidești. Nu e foarte ușor să tragi o linie. De fapt, cred că asta este specific unei democrații. Există facțiuni diferite și toți trag mai mult sau mai puțin în stânga și în dreapta, ceea ce ar trebui să ne conștientizeze pe noi ca creștini, să devenim o voce audibilă, dar și pertinentă, pentru că de multe ori ne facem de râs prin ceea ce susținem și încercăm să apărăm, iar atunci când e cazul și trebuie să spunem ceva, nu ne mai ia nimeni în seamă, pentru că venim dintr-un ridicol, adică nu te mai ridici de jos de acolo. Asta este democrația. Da? E o luptă permanentă a fiecărui grup pentru libertatea lui. În același timp, în momentul în care se discută despre lege, și este cazul lui Jordan Peterson, a impune o anumită exprimare și un anumit limbaj, limbajul acela specific are în spate o ideologie și prin impunerea limbajului tacit, așa cum spuneai, foarte elegant și finuț, se impune de fapt și ideologia respectivă și odată ce devine un lucru general acceptat, nu vorbim, exact cum spuneai la început, nu vorbim despre religios în public, devine o chestiune atât de acceptată încât se mai poate face încă un pas în aceeași direcție de a mai impune și altceva ideologic, lucrurile sunt deja scăpate de sub control, iar vocile creștine pe nicăieri făcute publice, nimeni nu zice nimic, tăcem din gură, punem capul în pământ și ne vedem de treabă, s-ar putea ca mai devreme sau mai târziu să avem cu adevărat toate libertățile restrânse. Ordinea este de fapt invers. Întâi se impune ideologic, se prelucrează mentalul și apoi vine și legea și consfințește. În momentul în care ești conștient că ai cucerit cele mai multe minți, ți-e ușor să vii cu o lege pentru că ai suport și să închizi gura ultimilor opozanți. Da, lucrurile merg în ordinea asta, întâi ideologic. Care sunt consecințele pentru noi astăzi? Mi-am notat câteva gânduri tare interesante. În fața problematicii și a tensiunii de genul ăsta, crește presiunea în a evita lucrurile sensibile. Dacă ești chemat să împărtășești niște valori, mai degrabă te autocenzurezi pentru că nu mai predicăm adevărul așa cum este, ci doar ceea ce este acceptabil, ce se acomodează cu lumea. O altă componentă a presiunii, restrângerii, redefinirea limbajului, fie el teologic, fie de o altă natură. Cu alte cuvinte, transform Evanghelia într-o terapie pozitivă. Nu mai este acea proclamare a veștii bune, a speranței. Un alt aspect este presiunea de a tăcea în spațiul public. A fost amintit ideea că mai degrabă e plăcut să taci. Evanghelia, Scriptura per total zice să fii mai liniștit, mai potolit, mai tăcut. Da, asta oare nu era o chestiune care ținea de context? De context, pentru că sigur. Nu aveai noțiunea de libertate de exprimare în regimurile politice de la vremea aceea, nu? În momentul în care aveai un împărat. Legal. Te rog. Legal, da.
ne reamintim că legea cultelor din perioada comunistă oferea libertate și drepturi egale pentru 12 culte, dacă nu mi-aduc aminte. Exact. România a funcționat pe aceeași lege până în 2006, în decembrie, când au schimbat un regim de urgență înainte să intre în Uniunea Europeană, pentru că era destul de ok. Legal, erai liber. Te referi la perioada comunistă. La perioada comunistă. Eu mă refeream la perioada biblică, că Biblia spune despre tăcere. Da? În anumite contexte Biblia vorbește despre tăcere, pentru că aveai de-a face cu niște regimuri în scriptură, niște oameni prin excelență dictatori, totalitare, care nu țineau cont absolut deloc de ce vrei tu. Că spuneai sau că nu spuneai, tot aia era. Și atunci, în multe cazuri, era mai bine să taci. În contextul în care ai dreptul să vorbești și ar trebui să faci lucrul ăsta ca să-ți aperi libertatea, tăcerea asta nu este mai mult o formă de lașitate. Autocenzura nu e o formă de lașitate în contextul în care ai avea dreptul să vorbești. Nu doar că ai dreptul, ci ai misiunea să vorbești. S-ar întâmpla ceea ce amintea Claudiu, aduci proclamarea Evangheliei doar în interiorul zidurilor bisericii. Nu mai este o proclamație publică, o restrângere. Dacă e să iau în atenție cazul prezentat de Peterson, nu e suficient să ai dreptate în tăcere. Adevărul trebuie rostit cu claritate, cu dragoste și curaj. Ajungem să deschidem gura când e prea târziu de multe ori. Da, trebuie ca biserica și vocea creștinilor să fie una prezentă, inteligentă. De multe ori ăsta e un aspect care lipsește, pentru că degeaba deschizi gura și vorbești dacă din 2 secole trecute, ceva milenii în urmă. O mare problemă pe care o avem este aceea că poate eu am zis că anumite curente ideologice ne limitează la pereții bisericii, dar noi înșine ne limităm la pereții bisericii. Noi nu prea mai știm ce se întâmplă dincolo de pereții bisericii. Noi nu mai cunoaștem lumea în mijlocul căreia trăim. Exact. Literatura pe care o citim are o singură sursă și ne place să ne scăldăm în aceleași idei și în același mediu. Noi nu știm cu cine avem de-a face. Am construit o mentalitate de rezervație. Da. Și în momentul în care nu știi cu cine ai de-a face și nu cunoști lumea care te înconjoară, nu vei ști să comunici cu ea. Și absolut bineînțeles că în condițiile astea, ceilalți își vor impune punctul de vedere pentru că tu ești absent. Iar atunci când ești prezent, ești irelevant. Asta înseamnă să gândești clar, să-ți exprimi ideile clar, cu demnitate, să nu lași ca ideologia să-ți controleze gândirea, da? Să te aducă la conformism. Cu alte cuvinte, să poți spune lucruri frumoase, poate uneori grele, cu demnitate, cu respect, cu eleganță și argumentat. Argumentat și nu doar să te exprimi și să spui, dar să și comunici și să și asculți pe celălalt. E foarte important să-l asculți și pe celălalt, chiar dacă nu ești de acord cu el. Da. Pentru că numai ascultându-l vei reuși să-l înțelegi. Să înțelegi perspectiva. Să înțelegi perspectiva și numai așa vei reuși să fii cu un contrarăspuns inteligent. Pentru că dacă nu înțelegi perspectiva lui... Îl poți doar condamna, fără niciun sens. Și devine un dialog al surzilor, care nu duce foarte departe. Vă propun un alt caz, un alt studiu de caz. Este vorba despre J.K. Rowling, o scriitoare britanică cunoscută. El ne ajută să înțelegem granița asta sensibilă între tema libertății de exprimare și anumite sensibilități ale societății. Totul a început în 2020, când Rowling a comentat ironic un titlu de articol care fusese răspândit pe social media, care folosea expresia persoane care menstruează în loc de femei. Și ea scrie pe Twitter: sunt sigură că exista cândva un cuvânt pentru aceste persoane. Ironie. Ironic, da? Foarte sarcastică intervenția dânsei. Ajutați-mă, Wimpund, Womud. Asta e tot. Toată intervenția ei. Postarea ei a fost interpretată ca o lipsă de respect
față de comunitatea transgender. Criticile au fost rapide, virulente, de la activiști și influencer până la foști colaboratori apropiați. Actori principali din filmele Harry Potter, da, în filmele cărților scrise de ea, precum Daniel Radcliffe și Emma Watson, s-au distanțat public de ea și, bineînțeles, a urmat un linșaj mediatic, a fost anulată, da, celebra idee cancelled, da, peste tot pe unde se putea, însă ea a continuat, a fost integră și și-a ținut poziția și pentru că a avut curajul să continue să-și exprime punctul de vedere, a devenit iarăși o emblemă cu privire la libertatea de exprimare și a demnității celui care gândește într-un fel și chiar dacă nu este în trend gândirea respectivă, cineva trebuie să o spună. Cazul ăsta nu este o cenzură legală, da? Nu vorbim despre cenzură legală, ci o formă de constrângere socială și profesională. Pur și simplu, când gândirea ta e considerată greșită, nemai fiind populară, nemai fiind la modă. Este libertatea de exprimare garantată doar atâta timp cât păstrezi consensul? Și când ieși din cadru, imediat e sancționat? E normal să trăim într-o asemenea societate? E ok direcția asta în care mergem? Apropo de consens ideologic, mai ales promovat în spațiu mediatic, observați că cei care predică toleranța ajung la un moment dat să fie intoleranți cu cei care nu sunt conformați ideologic. Cu ei. Exact, cu ei. La un moment dat ești pus în postura să plătești prețul. Persoana la care faceți trimitere a plătit un preț. La început a pierdut contracte, Da. A pierdut prieteni apropiați, a avut parte de nenumărate enunțuri de ură, însă a rămas demnă. A rămas demnă vorbind despre drepturile și nevoile femeii, făcând trimitere în alte articole. Ea a făcut trimitere la nevoile femeii care are nevoie de o toaletă a ei, care să-i oferă siguranță. Spații de siguranță. Normale. Nu trebuie să alterezi nevoile existente printr-un curent ideologic, printr-o conformare, că știi ce, eu nu sunt nici așa, nici așa. Ideea este că aici elementul, zic eu, esențial este spiritul critic și analizarea situației și dispoziția de a plăti prețul, de a fi în dezacord cu acel curent ideologic, de a nu te conforma. Da? Dacă ești dispus să plătești, să-ți menții valorile, chiar fiind în dezacord, chiar să trăiești în izolare, atunci cred că asta este o misiune. Ascultam de curând un clip al lui Jordan Peterson, cazul amintit mai devreme, și povestea despre linșajul la care a fost supus. Pur și simplu i-au fost anulate aproape toate ieșirile în public și este extraordinar de greu, pe lângă faptul că tot ceea ce încerca să posteze pe social media era cenzurat și dat jos. Un lucru care pur și simplu te scoate, te duce, te trimite în anonimat, iar tu care probabil ai vrea să auzi și vocea cealaltă, fiind cenzurată, ți este scoasă din spațiu public, nu mai ai acces la ea și ești obligat să trăiești într-o bulă, încet ți se formează o bulă ideologică în care ești așezat și doar de acolo să te hrănești, doar cu acele gânduri care sunt politic corect și în trend acceptate și cam asta este direcția în care ne îndreptăm. Observați, vorbim despre o cenzură a societății. Da. Nu o cenzură legală. Da. Că ajung să te întreb care e mai periculoasă, care e mai dură, să cazi sub incidența unei legi de felul ăsta sau să pici în mâinile
poporului. Da, da. Nu e simplu nici așa cu legi permisive, dar o populație îndoctrinată care nu acceptă o altă opinie decât aia impusă, da, printr-o majoritate a gândirii ideologic. S-a construit o etichetă, pentru că și în dreptul lui Jordan Peterson și în dreptul doamnei Rowling apare aceeași etichetă. Întotdeauna ăsta este un discurs al urii, se spune. Când iei poziție cu privire la convingerile tale care nu sunt în trend, imediat sunt catalogate ca fiind discurs al urii, sunt etichetate ca fiind discurs al urii. Și aduc repede o definiție a ceea ce ar trebui să însemne această noțiune de discurs al urii. Orice formă de exprimare, orală, scrisă, vizuală sau simbolică, care incită la ură, violență, discriminare sau ostilitate față de o persoană sau un grup pe baza unor caracteristici identitare precum rasă, etnie, religie, sex, orientare sexuală, dizabilitate, identitate de gen. Consiliul Europei, definiția oficială și instituțională a discursului urii este: discursul urii cuprinde toate formele de exprimare care răspândesc, incită, promovează sau justifică ura rasială, xenofobia, antisemitismul sau alte forme de ură bazate pe intoleranță. Și aceeași definiție instituțională din partea instituției ONU: discursul urii este orice formă de comunicare care atacă sau folosește un limbaj depreciativ sau discriminatoriu cu privire la o persoană sau un grup. Întrebarea simplă este: cine decide dacă o convingere, o credință, o doctrină, nu? Noi avem anumite convingeri ale noastre în spațiu creștin, pe care le împărtășim de 2 milenii aproape deja. Cine decide dacă o anumită convingere este discurs al urii? Sau mai bine zis, a devenit un discurs al urii? Cei mai activi și mai vocali în societate. Și care au putere să-și obțin puțin câte puțin. Și asta bazându-se pe tăcerea și indiferența celorlalți. Lasă că nu se va întâmpla nimic. Iar când realizezi că s-a întâmplat, devine un pic cam greu ca lucrurile să le aduci de unde au fost. Aici e punctul sensibil. Când tac cei care trebuie să vorbească, să-și exprime cu demnitate valorile, principiile. E adevărat că cei care au gura mai mare, care sunt mai vocali, își exprimă și decid. E și juridic reglementat lucrul acesta. Sunt norme care exprimă limite ale libertății de exprimare. Am spus puțin mai devreme, fără să inciți la ură, fără să aduci atingere demnității persoanei. Ce înseamnă asta mai exact? Să incizi la ură sau să aduci, știu eu, atingere asupra demnității persoanei? Dacă eu exprim la nivel general convingerea mea cu privire la faptul că, am dat exemplele astea, există doar bărbat și femeie ca sex biologic. Cineva care e de o altă opinie, pe care o respect de altfel, e opinia lui, ar trebui să se simtă lezat doar pentru că eu mi-am exprimat lucrul ăsta? Este convingerea mea. Convingerea lui poate fi alta. Eu respect convingerea lui, el ar trebui să respecte convingerea mea. De ce la un moment dat se ajunge atât de departe ca orice lezare să fie considerată o limită a discursului? Pentru că atunci când nu avem definite niște norme sau când nu vrem să ne raportăm la niște norme agreate în comun, conform postmodernismului, simțămintele, emoțiile au o valoare importantă. M-am simțit ofensat de ceea ce ai spus tu. Este subiectivă atitudinea, simțământul meu e subiectiv, nu e raportat la o normă. E adevărat că se poate manipula, poți vorbi manipulând, poți vorbi mințind, poți fi violent. Poți fi violent,
Însă, și sunt lucruri clare, dar Și acestea ar trebui penalizate. fără discuție. Dar ceea ce își face simțită prezența tot mai mult este această atitudine subiectivă bazată pe cum mă simt. Eu sunt în centrul. Da, în ultima perioadă regăsim omul, simțămintele lui în centrul tuturor acțiunilor. E mai important adevărul meu decât adevărul tău, părerea mea decât a ta. Cum mă simt eu e mai important de ce zici tu. De aceea avem parte de hate-uri în social media, avem parte de atitudini de genul acesta. Toleranța e doar unidirecțională, nu? Atunci când îmi convine mie, Da. e bună toleranța. Da. Da, și puțin câte puțin se va ajunge până într-acolo încât aproape orice diferă de gândirea mea să fie interpretat ca un act de instigare la violență. Adică dacă nu... Hai să vă dau un exemplu extrem de recent, apărut în presă. Probabil sunteți la curent cu decizia Curții Supreme a Marii Britanii. Da? În care niște femei, că a fost vorba de o mișcare feministă, niște femei s-au luptat acolo până când Curtea Constituțională a definit femeia ca fiind bazată pe sexul biologic. Da. Poate puțin s-ar fi așteptat astăzi la așa ceva astăzi și în Marea Britanie. Da. Marea problemă a fost și ceea ce a trezit conștiința tuturor a fost momentul sau prezența persoanelor transgender în sport. Bărbați care sunt bărbați biologic, care se identifică ca fiind femei, intră în competiție cu alte femei și pur și simplu câștigă absolut tot la niște diferențe extraordinar de mari. Și femei care erau angrenate de ani de zile în sportul respectiv se văd dintr-o dată lăsate fără medalii pentru că cineva care biologic este bărbat depășește fără nicio problemă toate recordurile impuse și atunci au simțit nevoia ca să intervină în felul ăsta. Iată că până la urmă toată ideologia asta care e un fel așa de construcție abstractă se lovește de realitate și oamenii sunt aduși cu picioarele pe pământ. Realități încă simple. Imaginați-vă o realitatea unui război. Știți, din Ucraina au părăsit în general femeile și copiii, nu și bărbații. Nu prea știu ca instituțiile europene să fi zis, dom'le, sunt și bărbați care se identifică ca femei, haideți să-i scoatem de sub uniforma militară și să aducem aici, să avem grijă de ei. Adică sunt anumite situații care te fac să te trezești la realitate. Realitatea propriu-zisă. Așa când toate frumoase, da, poți să-ți treacă prin cap orice și să meargă orice. Realitatea la un moment dat te trezește la realitate. Realitatea trezește la viață, da. Sunt în competiție tot felul de tendințe. De pildă ați dat cazul sportivilor care, deși ei sunt bărbați, au luptat în competițiile feminine și au câștigat. Ultimul caz celebru de la ultima Olimpiadă din Franța. Însă în această dispută a unora care definea acea persoană, acel boxer care a luptat în competiția feminină, că este feminin, există un curent, dar exista și un alt curent, acela al oamenilor care au luat analize și i-au spus, știi ce, analizele arată că tu ești bărbat, tu nu ești femeie. Au venit alții și au spus, nu, de ce îl discriminezi? El a fost cândva, dar acum este ea. Da, ce vreau să spun este că sunt în confruntare aceste tendințe. Să nu avem impresia că doar un curent a câștigat și e normal și e corect să ne exprimăm dezacordul. Când îți spui dezacordul față de o opinie, față de o tendință, un curent, nu înseamnă că ești împotriva omului. Da. Și nu ești de acord cu o anumită idee, cu o anumită tendință, cu o anumită faptă. Dacă ești bărbat, bate-te cu bărbații, nu intra la femei. Să nu ne temem de ideea de a fi în dezacord cu tendința generală, cu acel curent ideologic.
asumă-ți responsabilitatea de a fi marginalizat, așa cum cazurile descrise și-au asumat, asumă-ți responsabilitatea de a pierde, e și un risc să pierzi prieteni, să pierzi contracte, să nu mai fii promovat în social media. Da, înseamnă și o responsabilitate aici. Există și alte situații de cenzură, personalități, oameni care aveau o anumită opinie și au fost cenzurați din cauza asta? Și puteți să vă dau un alt exemplu. Vine un pic dintr-o altă sferă, dacă cele două exemple pe care le-a dat Adelin veneau de la oameni care s-au confruntat cu problema asta de identității de gen. Am în mână o carte scrisă de un profesor la École Normale Supérieure de Lyon, Sylvain Guggenheim. În 2008 a publicat o carte care emitea o teză istorică opusă celei cu care mediul academic era obișnuit, și anume, până la vremea aceea, și cred probabil și acum, istoricii hrăneau această teză cum că Europa este rezultatul sau datorează foarte mult islamului. Noi am primit înțelepciunea grecească și scrierile grecești prin intermediul islamului. Și Guggenheim scrie o carte și spune: nu este adevărat, noi nu datorăm islamului chiar atât de mult pe cum se spune. Și tipărește această carte, iar cartea se numește Aristotel la muntele San Michel, unde cu documente și dovedește faptul că de fapt în Europa au existat centre care au tradus scrierile grecești, independent de filiera musulmană, unul dintre ele fiind mănăstirea la Mont Saint Michel. Și că de fapt islamul are o influență foarte mică asupra culturii europene. De fapt, puțini arabi care au avut, cum e Avicenne, da, erau creștini, da, nici nu erau musulmani, erau arabi, dar erau creștini. E bine, teza aceasta și cartea asta lui Guggenheim a creat o dispută în mediul academic, nu știu în ce măsură ea s-a răsfrâns și la nivelul populației de rând, încât s-au semnat petiții și s-a cerut eliminarea din mediul academic al acestui profesor. Au vrut să-l linșeze. Au fost și alți profesori care au luat partea, în mod deosebit cei din țările este europene care cunoscuseră cenzura și astfel de practici. Unul dintre ei, francez, Jean Le Goff, care este unul dintre mari medievaliști recunoscut la nivel mondial, spune: ok, am citit cartea lui Guggenheim, nu sunt de acord cu toate elementele din cartea lui, însă ceea ce mă șochează este ura care s-a dezlănțuit împotriva acestui om și care nu trebuie să caracterizeze mediul academic. Atunci când cineva vine cu o teză cu care nu ești de acord, lucru pe care poți să-l faci și ar trebui să-l faci este să vii să scrii o altă carte prin care cu argumente să demonstrezi că lucrurile stau altfel și nu așa. Dar să Contrează-te la nivel academic. Da, să ceri linșarea unui om, da, linșarea academică, da, încă n-am ajuns la linșări fizice în stradă. Să sperăm că nu mergem mai departe. Dar cred că în o anumită situație mai ușor să mori decât să trăiești în felul acesta. Să ceri linșarea unui profesor pentru că nu ești de acord cu teza lui, mai ales că nici tu nu ești specialist în evul mediu european, deci nici tu n-ai competențe. Cei care semnau, eu zic majoritatea, am citit opiniile unor istorici care cunosc pe toți semnatarii acelor petiții, spune: niciunul nu este specialist în evul mediu. Dar adică așa funcționează chestiunea. Adică sunt niște oameni total ignoranți, care n-au nicio treabă cu subiectul, dar pentru că sunt foarte îndoctrinați ideologic, ei sunt cei care se simt cei mai lezați, ei sunt cei mai reacționari care intervin. Și era o reacție care semăna mai degrabă a unui comportament pe care îl regăsim în țări din lumea arabă. Adică ștreangul sau ghilotina pentru o carte pe care a scris-o un om argumentat, de altfel este un om, un profesor universitar, coordonator de doctorate, nu mai știu exact unde se află acum, însă probabil ceea ce a deranjat și mai mult este al doilea titlu al cărții, care spune: Rădăcinile grecești ale Europei creștine.
ale Europei creștine, pentru că stânga europeană încearcă să disocieze civilizația europeană Occidentală de creștinism, să spună nu datorăm nimic creștinismului. Alții ne-au făcut ceea ce suntem, chiar și islamul, romanii, grecii, dar noi nu datorăm nimic creștinismului. Și Guggenheim vine cu teza asta care a deranjat foarte mult. Însă ceea ce vreau să subliniez a fost reacția mediului academic, a unor oameni inteligenți, a unor oameni care sunt obișnuiți să scrie cărți, să vină cu argumente. Pur și simplu își pierduseră rațiunea și vroiau desființarea profesională, da, a acestui om. În România, la vremea aceea, am găsit doar un articol în Dilema Veche pe subiectul acesta, un articol scurt. Dar sunt nenumărate cazuri de felul acesta, oameni care vin cu o teză opusă, da, o argumentează, aduc dovezi, aduc argumente istorice, dar care deranjează. Și atunci reacția este una nedemnă și inadmisibilă pentru niște ființe raționale, mai ales pentru niște academicieni. O nouă inchiziție. O nouă inchiziție, da. Se profilează. Care e mai periculoasă decât cea oficială. Da. Cea oficială o mai poți fenta. Da. Asta te distruge. Ce e interesant este că multe curente de ideologii de genul acesta au apărut în medii universitare. În multe universități s-a promovat și la un moment dat nu doar că au discutat și au împărtășit ideile sau neplăcerea că se simt marginalizați ci au trecut la fapte. Adică în alte țări au distrus statui ale unor personalități celebre care au făcut ceva pentru statul ăla, mă refer în Statele Unite, dar au avut și sclavi. Și în Belgia, și în Anvers au fost scoase statui, da. Exact. Pentru că a avut sclavi, pentru că a avut negri. Considerente ideologice. Da, din rațiuni ideologice au vrut să demoleze totul. Exact ceea ce ai prezentat în cazul menționat. Care ar trebui să fie răspunsul nostru al teologilor în momentul în care simțim aceste presiuni, aceste încercări de reducere a libertății noastre normale de exprimare pe care am avut-o, de care ne-am bucurat și care începe să fie amenințată? Vă rog, în câteva minute să ne apropiem de încheiere. Dacă aș putea spune, mi-am notat câteva lucruri. Spune adevărul cu calm, nu cu furie. Curajul nu are nevoie de ton ridicat. Adevărul rostit cu blândețe rămâne tare și rămâne clar. 2. Critică idei, nu oameni. O cultură sănătoasă separă argumentul de identitate. Dezacordul nu înseamnă atac la persoană. 3. Vorbește clar, nu confuz, nu provocator. Evită ambiguitățile, caută lumină, nu incendii. 4. Nu reacționa, răspunde. Nu e nevoie să spui că cel care țipă mai tare are și dreptate. E nevoie să spui ce contează la timpul potrivit. Caută să convingi, nu să învingi. Nu lupta pentru dreptate în sensul de a câștiga, ci pentru adevăr în sensul de a construi. Fii dispus să suporți consecințele, dar nu le călca. Nu le căuta, scuze. Construiește poduri, nu tabere. Ascultă înainte să răspunzi. Ok, mulțumim. O serie întreagă de sfaturi, Claudiu. Când Iov a trecut prin drama pe care o cunoaștem cu toți din cartea cu același nume, a fost vizitat de niște buni prieteni care s-au aventurat în niște discursuri foarte lungi, plictisitoare la un moment dat. Îți vine să Pentru cultura noastră sunt. Da. Însă la un moment dat Dumnezeu intervine și spune în capitolul 38: cine este cel ce îmi întunecă planurile prin cuvântări fără pricepere? E adevărat, avem libertatea să ne exprimăm și trebuie să o facem, însă trebuie să o facem înțelept. Trebuie să înțelegem că
avem o responsabilitate față de ceea ce spunem, față de cuvintele pe care le folosim. Da? Și asta pentru că știm tot din Scriptură că cuvântul are forță. El poate fie să clădească, Exact. fie să dărâme. Așa e. Deci trebuie să fii responsabil. E adevărat că Scriptura spune dacă voi nu veți vorbi, vor vorbi pietrele. Deci trebuie să vorbești. Dar atenție mare ce vorbești. Pentru că tot, cred că Solomon spune în Proverbe, chiar și un prost ar pica de înțelept dacă și-ar ține gura. Da? Mai bine ții gura decât să spui prostii. E nevoie să vorbim, dar e nevoie să vorbim, să o facem inteligent, înțelept. Iar pentru asta e nevoie să muncești. E nevoie să depășești limitele superficialității Și să înțelegi cu adevărat și să te problematica. ancorezi în problema respectivă, da? Și să vorbești înțelept, ținând cont de principiile pe care Cornel le-a oferit, nu din dorința de a da peste gură, de a-i demonstra celuilalt că se înseală și tu ai dreptate, ci cu o dorință de a clădi, de a construi, de a îndrepta, de a ajuta. Fără să o stratizezi, Mhm. fără să-l pui într-o poziție defăimătoare, fără să aduci injurii, întotdeauna cu eleganță, fără să inciți la violență. În același timp, convingerile personale sunt importante. Chiar dacă trăim într-o epocă a postmodernismului în care se promovează un adevăr relativ, lucrurile nu sunt așa. Contează foarte mult adevărul care e real, nu? Cineva spunea la un moment dat, noi ne conducem în țările noastre occidentale după o altă logică. La noi logica sau funcționează, nu și. Și cineva spune, bun, atunci când la voi în țările voastre trebuie să treceți strada, este pe și, adică treci și tu și autobuzul sau lași mai întâi autobuzul să treacă și treci tu? Nu? Realitatea la un moment dat îți spune care este adevărul. Da? Tu poți să trăiești într-o lume fantastică a adevărului relativ, însă mai devreme sau mai târziu cobori în realitatea practică și descoperi că există niște legi, există niște lucruri care sunt foarte bine ancorate și trebuie niște să principii. și niște principii foarte bine stabilite, morale, de care ar trebui să Din păcate, creștinii, ceea ce observ din din media, din rețelele de socializare, își doresc această libertate de exprimare pentru a se bălăcări pe rețelele sociale, nu pentru a spune lucruri înțelepte, cum spune Scriptura, ci pentru a se porcăi pe net, uneori în umbra anonimatului sau știind că în spatele acelei... Pentru că de multe ori e dovedit într-o discuție tet-a-tet, nu ne-am exprimat în același fel în care ne exprimăm în comentarii pe internet. Aș vrea să mai menționez un lucru. Dacă tot ai libertate de a te exprima, dacă ai voce, folosește-ți vocea pentru a elibera, nu pentru a controla. Vedeți, s-a vorbit despre adevăr. În fața unor provocări de genul acesta trebuie să avem sau găsesc de cuvință că e potrivit să ai și sentimentul umilinței. Suntem oameni, nu avem adevărul absolut. Dacă tot folosim vocea, Scriptura ne invită folosesc aceeași afirmație a lui Pavel pe care am utilizat-o la început, spuneți adevărul în dragoste. Da? Spune lucruri grele, dar într-un mod cald. Verifică intenția înainte de a vorbi. Nu compromite adevărul ca să pari drăguț, să fie acceptat. Nu transforma adevărul într-o armă. Ai dreptul, poți folosi cuvinte, dar zidește, nu distruge. Aici se oprește discuția noastră de astăzi, dragi ascultători, dar nu înainte de a vă provoca să spuneți adevărul cu eleganță, frumos, și e normal să ai convingeri diferite decât cele în trend.
E ok să crezi altceva decât crede majoritatea. Bineînțeles, întotdeauna fiind responsabil de ceea ce crezi și de alegerile pe care le faci. Până data viitoare, numai bine!